Zălăuanii au petrecut weekendul trecut alături de Emery, Kimre, Puia și Boschito. Zilele Zălăului 2016 s-au încheiat ieri, aducând în fața publicului trupe de renume ale muzicii pop și folk, dar și muzică și dansuri tradiționale. Evenimentul a fost completat de demonstrații de lupte și ritualuri dacice și romane. Sfârșitul de săptămână a fost marcat de o serie de evenimente artistice organizate cu ocazia zilelor municipiului Zalău. Astfel au avut loc 3 zile de distracție, iar printre artiștii care au concertat se numără Emeric, Imre, Puia, Boschito și Pasărea Rock. Zilele orașului s-au desfășurat concomitent cu Festivalul Roman Zalău Porolisum și Festivalul de Muzică Folclorică Ecour Meseșene, astfel că momentele folclorice, dar și reconstituirile unor ritualuri sau lupte romane nu au lipsit din program. Regalul folcloric de duminică seara a fost completat cu ansamblul profesionist Porolisum din Zalău și ansamblul folcloric Meseșul din Zalău cu soliștii Sava Negrean Brudașcu și Dinu Iancu Sălejanu, precum și diferite ansambluri de dansuri și muzică populară atât din țară cât și din străinătate.